încerc să pun problema în începutul acestei discuții și poate toată discuția de astăzi a relației dintre întemeierile și înrădăcinările noastre pe care de foarte multe ori încercăm să le facem cât mai solide, betonate, raționale, ideatice și când spun chestia asta spun și abstractizate, seci, uneori cuprinse într-un discurs pe care ne-l rostim nouă înșine. Da. Și posibilele situații în care solul în care ne întemeiam intră într-o alunecare de un fel sau celălalt. Și, încă o dată, insist pe ideea, o să revenim, mai târziu vom reveni și la Descartes, care spune ceva de genul ăsta. Descartes, vă pomenez de acum chestia asta. Descartes zice, știți foarte bine că el vrea să reformeze întreaga gândire adâncă europeană și spune voi realiza un nou sistem filosofic, nu? Care este la originea raționalismului, dar zice tocmai v-am spus că cel vechi nu funcționează și pe cel nou încă nu l-am descris. Și ce ne facem? Adică dumneavoastră, bun, eu Descartes, am venit să vă salvez într-un oarecare sens, da? Dar ce facem când un sistem vechi s-a dovedit fals și sistemul nou nu este construit? Da? Și Descartes vorbește despre un concept celebru în filosofie, morală provizorie, da? Care este, câteodată românii spun mai vulgar și mai juce să nu faci banuri. Da? Deci, în perioadele astea, nu neapărat spun, Doamne ferește, să bagi capul la cutie sau să te ascunzi sau să nu știu ce. Dar să nu iei, nu? Și psihologii și psihiatrii din filmele americane vă spun nu luați decizii majore în momentele astea și așa mai departe. Există, nu știu cum să le spun, vine în minte ciudata expresie laps de timp. Asta e o chestie inventată de Ciomos, cred. Intervale temporale, da? În care întemeierea ființei noastre, a lumii noastre, a relației dintre noi și lumea noastră este pusă la îndoială. Până când se dobândește o întemeiere nouă, există perioade destinate supraviețuirii. Însă, și drăznesc să insist foarte mult, cea mai mare greșeală pe care o putem face este să devenim prin definiție și de atunci încolo supraviețuitori. Da? Vă spune chestia asta un individ care vine dintr-o societate mult mai proastă decât oricum am luat-o, decât cea pe care o avem astăzi și care societate exista în, nu știu cum să spun, în copilăria și adolescența noastră, tocmai pentru că cineva supraviețuise. Bun, revin, da. Problema este unde sunt temeiurile noastre, da? Și unde începe dezagregarea temeiului și intrarea noastră într-o mișcare, de un fel sau altul. Și dacă îmi permiteți să continui metafora, de obicei, doar acolo unde există mișcare, există și timp. Cursul ăsta va fi și despre o întreagă tradiție de gândire occidentală care sugerează că existența noastră temporală, da? Și când spun temporală, spun și contingentă, afectată de tot soiul de întâmplări și de accidente, da? Este totuși sau ținută pe palme de către cineva care are grijă de noi, da? Sau, uitați-vă la motul ăsta care mi se pare, pe care l-am pus, nu neapărat pentru convingerea mea că așa stau lucrurile, dar pentru frumusețea lui extraordinară. Prin modul ăsta aș fi vrut să vă sugerez modalitatea în care gândea europenitatea undeva înaintea modernității, înaintea de a renașterii și a modernității, printre cele mai frumoase și convingătoare în oarecare măsură metafore pe care le-am văzut vreodată. Făpturile sunt așezate pe cuvântul cel de viață făcător al lui Dumnezeu, ca pe un pont de diamant sub prăpastia infinitului Dumnezeu, deasupra prăpastiei propriului lor neant. Câtă vreme gândim așa, este fabulos, da? Nimic mai sigur decât un pont de diamant
Și nimic mai bun ca să facă vizibil faptul că noi înșine, fiecare dintre noi, suntem neamți. Dar mă întorc, da. Mă duc la zona aia care, pe handout-urile noastre, apare sub titlul Asta stare. Și invoc două personaje care sunt, cred că, destul de bine cunoscute, cel puțin unul dintre ele cu siguranță, vorba despre colegul de catedră Lucian Lazar și despre Horea Poenar. Și două lucruri pe care mi le spuneau sau mi le povesteau ei la un moment dat și care m-au marcat o bună bucată de vreme. Pe de o parte, cu Lucian am avut o discuție ciudată în momentul în care eram în anul întâi și aveam vreo doi profesori foarte, foarte plicticoși. Sau nu atâta plicticoși, că era o perioadă, nu știu mai știu cum este acum, nu știu dacă prezența este obligatorie la Facultatea de Litere acum, dacă este, înseamnă că sunteți fraieri. Dacă vi s-a impus din nou treaba asta, la momentul respectiv era înaintea Revoluției Române și prezența era absolut obligatorie, în sensul în care te exmatriculau dacă... Și aveam profesori care, sper din toată inima că nu mai există așa ceva, dar aveam profesori care veneau cu niște fișe îngălbenite de vreme, da? Se așezau la catedră și ne citeau lucruri care se găseau în propriile cursuri dactilografiate, multiplicate și așa mai departe. Da? Și eu mă iritam extraordinar tare și spun lui Lucian Lazar, aici trebuie să admit că culmea, eu m-am supărat pe unul dintre profesori despre care pe urmă am descoperit că omul era realmente genial în treaba pe care o face. E vorba despre Dede Drașoveanu, care pentru mine reprezintă o minte gramaticală fabuloasă. Da? Și că hârtiile lui erau galbene pentru simplu motiv că scria în fiecare an din nou pe niște hârtii galbene. Da? Nu avea, fiind un curs de gramatică și de sintaxă, nu avea de ce să fie spectaculos și așa mai departe. Și eu, fix la, întotdeauna cam dau o bară cu chestiile astea, dar fix la omul ăsta am început să mă plâng lui Lucian Lazar, care Lucian Lazar zice, dar nu se pare normal, zice, un curs de gramatică, nu e normal ca de la un moment dat să știi cum arată de pe întreg câmpul fenomenelor pe care trebuie să le descrii și firesc să vii cu același curs în fiecare an. Nu se schimbă, da? Nu se schimbă o treabă de la... Și zice, Lucian spunea atunci, gândește-te că asta e dezvoltarea normală a oricărei ființe umane, într-un oarecare sens hegelian, da? Deci ai făcut o fundare, da? Cercetezi în jurul fundării respective, da? Adică te orientezi către informație și provocări noi, trecând din teză în antiteză, dar în momentul sintezei te-ai reîntors asupra acestei fundări cu o, cum zicem asta, cu o întoarcere plus a spiralei, da? Propriu zis, mergi spiralat, dar tot ceea ce construiești, acumulezi și crești, stă pe fundamentul de la care ai început, da? E modalitatea, dacă vreți, hegeliană de a-ți vedea propria deplasare temporală. Și este o modalitate foarte rațională. Nu pot să o acuz. Da? Mai mult decât atât, spun foarte mulți dintre noi gândesc așa, e firesc să gândească așa și e bine că gândesc așa. Ce nu se ia în considerare când se gândește exclusiv hegelian este că, și acum o să spune foarte ciudat, o să spune la Dan Diaconescu chestia pe care o spus sau cine știe ce altă făptură din asta încruzătoare. Se întâmplă, viața te trage de mânecă, se întâmplă accidente, ceva, când ar trebui, e ca și cu Vîlcu, care scrie Always on Time, își spune întotdeauna, va veni o zi în care voi începe cursul. Nu s-a întâmplat, cred că aproape niciodată în viața mea, după 12 ani în Facultatea de Litere, să încep un curs la ora obișnuită. Diferite tentative, se întâmplă ceva. Astăzi am ajuns cu o oră înainte aici. Era stricat mouse, era nu știu ce, era nu știu ce. Tot am început cu... Revenind, cred și îmi place chestia asta, să putea să vi se pare pervers în modul ăsta de a gândi. Cred că atunci când ne găznim să dobândim o dominație asupra ei, viața sau nu știu cine,
că nu pot să spun destinul, că nu-mi plac chestiile astea, ne joacă câte o festă, ne trage preșul de sub picioare, încercând întrucâtva să sugereze, vedeți cât de tare am luat o rază, vorbesc despre viață ca și când ar fi o entitate, deci ăsta nu e un curs științific, în niciun caz, da? Se întâmplă ceva, da? Care, zic eu, că încearcă să ne sugereze faptul că nu ăla era temeiul nostru. Că temeiul nostru nu se găsește aproape niciodată acolo unde ne încăpățânăm să-l căutăm, adică în afara noastră, în niște chestii pe care Poenar, care este mult mai steril decât mine, le numește stabilități și așa mai departe. Da? Cam despre asta ar trebui să fie vorba aici. Și ziceam între Hegel și Derrida. Da? Deci Lucian era un exponent și mai este în continuare un exponent al unei gândiri sistematice. E un tip înspăimântător de deștept și admirabil de echilibrat în convingerile lui și un șahist din ăsta foarte bun și așa mai departe, tipic pentru naționaliști. De partea cealaltă este povestea pe care v-am spus-o de nenumărat ori lui Poenar, care era deprimat după anumite cursuri, după anumite seminarii, pentru că, analizând de 2 ori același text, sau de 3 ori în cursul acelei zile, același text, la seminar, îi ieșea aceeași interpretare și Poenar spunea, e catastrofal. Eu, făcând lingvistică, și trebuie să le explic și la seminar studenților niște chestii, mie mi se părea catastrofal tocmai asta. Da? Adică citești același text și nu înțelegi același lucru. În ultima instanță, eu trebuia să spun că cum pot spune cu tare chestii. Și când Poenar apărea livit, geniul, nu o să spun pustiu sau mai ce cât, dar punea cu plata lui în vânt și spunea, uite ce mi s-a întâmplat, eu ziceam, frate, ești ok? Adică pune același text, nu, zice, nu înțelegi esență, înseamnă că nu înțelegi esența literaturii și voi lingviști ăștia înguși la cap și așa mai departe. Măi, avea dreptate și Poenar, dar, dacă fie spus, îmi dau seama că lingviștii sunt, prin definiție, înguși la cap, datorită faptului că am avut un profesor de lingvistică, Mircea, Borcila, care m-a învățat să mă degustez, să nu mai fiu un gust, să fiu... Nu iese bine. Da? De la profesorul Borcila am învățat următorul lucru. Că nu se poate face nici una dintre aceste discipline în izolare față de câmpul culturii. Deci că cel mai rău lucru pe care ți-l poți face este să devii specialist. Să devii specialist de la care știe un autor și așa mai departe. Revin la Poenar, da? Deci eu eram pregătit oarecum de către Borcila să-l înțeleg pe Poenar, deși nu-l suportam, da? Cu atitudinile astea lui. Mai ales că, cum să spun, părintele spiritual al lui Poenar părea să fie pe vremea de Derrida. Și am fost, de toată viața mea am fost relativ isteric vis-a-vis de Derrida, cu toate că îi admir la nesfârșit cărțile, dar fiecare când le citesc, zic, minunat scris. Dar, dacă există câteva nume care, pomenite în fața mea, mă fac să mă urc pe tavan, sunt Derrida, sunt și 2 scriitori, Proust și Kafka, dar nu mă bag în zona asta. Da? Deci vă dați seama că am cantități imense de prostie în cap din moment ce nu funcționează la mine 2 scriitori uriași. Bun, revin. Da? Hegel, pe de-o parte, Derrida, știți foarte bine, diseminare nesfârșită, gramatologie, noi nu suntem noi suntem un efect marginal al unei scripturi care se autodesfășoară și care nu spune nimic, da? Mai departe. Cu alte cuvinte, anti-hegelianism, dacă vreți, pentru mine, care nu-l înțeleg destul de bine pe Derrida, nu se acumulează nimic, este iluzoriu să cauți temeiul în temeiul și este la fel de iluzoriu să cauți limitele oricărei interpretări în jurul temeiului pe care l-ai căutat înainte. Și am scris aici, să vedem. Fundare, temei, creștere, acumulare și înălțare. Cam asta este sistemul hegelian, dacă